Salut și bine v-am regăsit pe site-ul pisiconfig.info. Numele meu este Dragoș și în acest tutorial o să vedem cum putem mări timpul de afișare al efectului AeroPic pe Windows 7. Pentru cei care nu știți, AeroPic este un efect care înlocuiește vechiul buton Show Desktop care era pe Windows XP și intră în acțiune, dacă pot spune așa, atunci când mergem cu mouse-ul pe acest dreptunghi localizat la capătul barei de start. De exemplu, dacă avem o fereastră sau mai multe ferestre active, când vom merge cu mouse-ul pe acest dreptunghi, ferestrele active devin transparente și noi putem vizualiza desktop-ul. Dacă din greșeală mergem cu mouse-ul pe acest dreptunghi, după o secundă, ferestrele active devin transparente. Astăzi o să învățăm cum să mărim timpul de afișare al efectului AeroPic. Pentru acest lucru ne vom folosi de editorul de registri. Vom deschide căsuța Run, apăsăm tasta Windows plus R. Și aici scriem reg edit, apăsăm Enter și se deschide editorul de registri. Aici o să mergem la HK Current User, expandăm acest folder, pe urmă la Software, aici căutăm Microsoft, pe urmă folderul Windows, îl expandăm, Current Version, Explorer și aici selectăm folderul Advanced. Dăm click pe el și în partea dreaptă vom da click dreapta pe spațiul liber și alegem New. Vom alege The Word 32-bit, o să dăm numele Desktop Live Preview Hover Time. Aveți grijă să scrieți exact ca mine numele acestui registru. Acum vom da dublu click pe el, aici bifăm decimal și aici o să dăm valoarea în milisecunde. De exemplu, dacă dorim ca efectul AeroPic să apară după 5 secunde, vom scrie aici valoarea 5000. Acum apăsăm OK. Haideți să vedem dacă s-a aplicat efectul. Vom merge pe acest dreptunghi. Încă nu s-a aplicat, trebuie să dăm un restart la sistem. După care, atunci când vom sta pe acest dreptunghi, efectul AeroPic va apărea doar după 5 secunde. Bineînțeles că puteți seta ce interval de timp doriți voi. Important este să setați în milisecunde. Cam acesta a fost tutorialul, sper să vă fie de folos. Vă mulțumesc pentru atenția acordată. Vă mai aștept și cu alte ocazii pe site-ul pisiconfig.info. La revedere!